Salutare tuturor! Astăzi vom verifica funcționarea acestui tester Iantec YD208 pe care l-am mai găsit și sub denumirea de Autec YD208. Pentru început vom vedea ce conține această cutie și apoi vom trece la verificarea efectivă a acestui tester. Avem posibilitatea de a alimenta acest tester direct de pe bornele bateriei cu acești crocodili. Pe firul de plus avem o siguranță fuzibilă. Acesta este testerul propriu-zis, care are un cablu de alimentare de aproximativ 6 metri. În cazul în care nu ne ajunge acel cablu, mai avem acest prelungitor și avem și posibilitatea folosirii acestui adaptor de brichetă pentru alimentarea testerului dintr-o priză de brichetă, evident, și manual cu instrucțiuni de utilizare. Voi alimenta testerul folosind acești crocodili. Nu ai cum să greșești polaritatea, deoarece forma acestui conector nu-ți permite să-l pui invers, deci nu-l vei putea folosi decât în modul corect. Pe conector există și marcaje cu plus și minus. Ok. Modul de funcționare se poate selecta din acest comutator foarte ușor și rapid. Sonda de test este pitulată aici, foarte frumos și la îndemână. Ok. Ca exemplificare vom verifica câteva siguranțe fuzibile. Este foarte comod să faci aceste măsurători cu o singură mână. Acesta este un avantaj față de un voltmetru obișnuit. Acest tester are un singur ton audio atât pentru partea pozitivă cât și pentru partea negativă. Un alt avantaj este faptul că vom putea activa diverse componente direct cu ajutorul acestei sonde. Dacă apăsăm comutatorul spre înainte, vom avea un plus 12 V, iar dacă îl apăsăm înapoi, vom avea o masă. Pentru a activa o componentă electronică dată jos de pe mașină, pur și simplu vom conecta crocodilul de masă la una din borne și vom da de comutator către 12 V. De asemenea, cu acest tester vom avea și un afișaj grafic pentru tensiuni, a nu se confunda cu un osciloscop. Vom verifica și capabilitățile acestuia ca osciloscop. Pentru aceasta am ales un debitmetru de aer. Și voi înlocui sonda putem vedea tensiunea de plus 5 V de alimentare a acestui senzor. Dacă vom comuta pe acesta este firul de semnal al senzorului. În principiu funcționează foarte bine. Putem verifica și rezistența acestui circuit. Per ansamblu eu sunt mulțumit de acest tester.
Pe funcția ohmetru vom putea testa rezistența anumitor componente. Un alt avantaj major îl reprezintă prezența acestor LED-uri care vor ajuta să luminăm în zonele unde nu se vede foarte bine. Un alt dezavantaj al acestui tester este faptul că nu se poate dezactiva acel ton audio, dar poți să treci în modul de afișaj grafic al tensiunilor și acel ton audio nu se mai aude. O altă opțiune foarte importantă a acestei unelte este faptul că ne permite să provocăm intenționat un scurt-circuit pentru a deconecta siguranța automată internă a acestui tester și a putea măsura în siguranță circuitele de airbag-uri. Un alt avantaj major al siguranței automate interne este faptul că ne va permite să găsim cu ușurință scurt-circuitele fără a irosi siguranțe fuzibile. După cum am citit în instrucțiuni, conform producătorului, pentru a face măsurători în siguranță în circuitele de airbag-uri, trebuie să provocăm intenționat un scurt circuit pentru a decupla siguranța automată internă. Pentru acest lucru, producătorul ne recomandă să conectăm masa suplimentară la sonda de măsură și să apăsăm comutatorul către înainte pentru a aplica plus 12 V și a provoca un scurt circuit intenționat. Deși am procedat exact cum spune producătorul, în loc să decupleze siguranța automată internă a acestui tester, s-a ars siguranța fuzibilă de pe conductorul de plus care alimentează acest tester. Vom înlocui această siguranță cu alta nouă. Ok. În acest moment testerul funcționează din nou, dar nu este în regulă. Ar fi trebuit să decupleze această siguranță și nu să ardem siguranțele fuzibile. Altfel nu am făcut nimic. După cum observați, deja am înlocuit mai multe siguranțe fuzibile. De fiecare dată când am încercat acest test, această siguranță s-a ars. Pentru acest lucru voi trimite testerul înapoi pentru a se remedia problema pe garanție. Ușurința de a localiza scurt-circuite cu ajutorul acestui tester, fără a mai irosi siguranțe fuzibile, nu este aplicabilă în acest moment. Este foarte posibil ca doar această unitate în mod particular să prezinte problema respectivă. Vă voi ține la curent cu statusul reparației. Pe curând!